Bună seara tuturor! Mă bucur să vă am alături pentru ziua 4 din această săptămână de îndrumare pentru echilibrarea organismului în caz de constipație, atât la adulți cât și la copii. În această seară, invitații mei vă vor dezvălui experiențele lor cu produsele care v-au fost dăruite pentru protocolul, în ceea ce privește protocolul pentru copii. Nu am să stau mult să vă descriu produsele, pentru că voi deja știți ce uleiuri ați primit cadou și atunci o să vă las invitații pur și simplu să intre cu dezvăluirile lor, cu experiențele lor, iar detalii mai mult despre uleiurile esențiale prezente în acest protocol le găsiți pe grupul nostru Dăruim, doar folosind lupa și scriind acolo zengest sau ghimbir sau fenel, de exemplu. Deci am să o las în seara asta pe Diana, care ne va vorbi de experiența ei cu Zengest. Bună seara tuturor! Eu sunt Diana Ungureanu și în seara asta vă voi povesti cum Zengest a salvat o zi, a transformat o zi din viața noastră care aparent părea destul de stresantă, s-a transformat într-o zi obișnuită, frumoasă, în familie, cu sănătate și unitate. Practic, băiețelul meu de 10 ani, într-o dimineață, acum ceva timp în urmă, trebuia să ne pregătim pentru școală și de mers la școală și a început să acuze dureri de burtică. Imediat am apelat la Zengest, am pus o picătură în buric de Zengest, plus 2-3 picături de ulei purtător, de ulei de cocos și am masat burtica. Cum Alexandru se plângea de durere destul de intensă, am hotărât de comun acord ca era ora 7. Noi ne trezim la ora 7. La ora 8 și un sfert maxim trebuie să ieșim din casă. Atunci eu i-am propus să rămână încă în pat și dacă până în ora 8 se simte pregătit, ne vom porni către școală, dacă nu va rămâne acasă. Imediat ce am aplicat uleiul, am început și să discutăm despre ce se întâmplase în prealabil. Mi-amintesc că exact în seara anterioară, cu o zi înainte, el își dorea foarte mult venind de la fotbal, de la antrenament, și a dorit foarte mult să joace fotbal cu tatălui în curte. Povestindu-mi dorința asta a lui, eu am considerat că nu este cazul, deja după o oră jumătate de antrenament era obosit, era foarte transpirat și atunci am fost foarte clară că imediat, ar fi cel mai bine imediat să intre și să duci și după aceea să ne pregătim de cină. El nu a insistat, este firea lui, nu este un copil foarte bătăios, nu este un copil care să-și impună punctul de vedere. Și cum eu în momentul respectiv nu am pus foarte bine în balanță cât de mult el își dorea lucrul acesta, a rămas să facă duș imediat. Evident, discutând în dimineața în care se întâmpla această poveste cu dânsul, el mi-a povestit că, de fapt, cu o seară înainte, ar fi vrut să-i arate lui tati niște scheme care îl învățase la fotbal. Și imediat eu am înțeles că, de fapt, prin atitudinea mea clară, am blocat o dorință a lui foarte mare. Și atunci, practic, conflictul ăsta el l-a măcinat în interiorul lui. Așadar, discutând, am încercat să mă scuz față de el, am încercat față de mine să înțeleg unde am greșit și să-mi propun ca pe viitor să fiu mult mai flexibilă și să fiu mult mai atentă la dorințele lui. Revenind la a doua dimineață când am aplicat Zengestul, până ora 8, Alexandru era mai mult decât ok, a decis că vrea să meargă la școală, că este pregătit, nu mai doare absolut nimic și ne-am pornit către școală.
Din grabă, nu i-am mai aplicat încă o dată ZenGest, așa cum ar fi trebuit, ci ne-am luat la revedere în fața școlii. După amiază, exact după prânz, am primit un telefon de la școală și m-am anunțat că Alexandru nu se simte bine, ar fi mai bine să merg să-l iau. Având în vedere situația actuală, la cel mai mic simptom de la școală ne cheamă imediat și pentru a evita alte complicații, ca să spunem așa, nu se așteaptă și alte efecte. Nu avusese niciun episod de diaree sau alte simptome, nu avea febră, nu avea nimic, doar acuza dureri de burtă. În ziua aceea mi-amintesc că eram la coafor cu prietena mea, cu Ana, eram la un coafor exact lângă școală și de fapt este o frizerie acolo și în momentul în care m-am chemat, în 2 minute am fost la școală, l-am luat pe Alexandru și i-am prezentat cum stă situația. Am zis, uite, noi suntem la frizerie, cum vrei, să mergem acasă imediat, îți punem mami ZenGest și după aceea ne întoarcem sau o luăm și pe Ana acasă la noi, sau cum vrei să facem. Alexandru, când a auzit de frizerie, îmi zice, dar și eu vreau să mă tun, mami, ți amintești, nu? Într-adevăr, el cu ceva timp înainte îmi povestea că ar vrea să meargă la frizerie. Și instantaneu, doar discutând și evaluând un pic cum fusese ziua, când a apărut următoarele dureri, el mi-a povestit că imediat după masa de prânz au apărut dureri, dar nu foarte intense. Și-a dorit foarte mult să stea un pic întins și i-au dat voie să facă lucrul ăsta în sala de gimnastică. Și a plecat la frizerie. Am intrat la frizerie, toți. S-a tuns Alexandru, și-a dorit foarte mult și șuvița albastră pe care le-am făcut. Dacă vă uitați pe Facebook, găsiți și postarea și a fost foarte, foarte încântat de toată asta. Nici vorbă de durere de burtică, de alte simptome. Plecând de la frizerie, ne-am dus la grădiniță să o luăm și pe Asia. Ies copiii de la școală la grădiniță la diferență de jumătate de oră. În cazul acesta, noi am avut un pic mai mult la dispoziție pentru că ne-au chemat în prima parte a după amiezii să luăm pe Alexandru pe la 2. Asia, când l-am văzut pe Alexandru, Asia se numește fetița mea, surioara lui Alex, a vrut și ea șuvițe roze, ne-am întors la frizerie, am făcut șuvițe roze. După aceea, tati ne-a sunat și ne-am pus de acord cu toții să mergem să facem un mic aperitiv la o cofetărie prin apropiere. O cofetărie care abia se deschisese și avea un renume foarte bun. Am mers cu toții, ne-am simțit foarte bine, copiii au mâncat brioși, au băut sucuri, noi am servit cafea, ginseng, nici vorbă de dureri de burtică, de disconfort, de absolut nicio problemă. Așadar, seara a venit cu mare a fost o zi foarte frumoasă, copiii s-au simțit foarte bine, ne-am reunit cu toții la acel aperitiv neașteptat, a fost un moment frumos și, în concluzie, în momentul în care analizăm foarte clar ce se întâmplă în spatele unui simptom, din punct de vedere al NMG-ului despre care noi am mai vorbit și știm că în spatele fiecărui simptom sau afecțiuni este un șoc emoțional. Când acest șoc este conștientizat și este lăsat să treacă, practic este dizolvat, așa cum s-a întâmplat cu Alexandru, prin faptul că am discutat despre ceea ce îl frământa. Eu mi-am recunoscut partea mea de vină și i-am promis și mi-am promis și mie că pe viitor voi fi mult mai atentă la astfel de aspecte. El practic s-a liniștit întâi și întâi din punct de vedere emoțional și apoi instantaneu au trecut și simptomele datorită entuziasmului pe care l-a manifestat pentru frizerie și nu în ultimul rând ZenGestului pe care el l-a luat dimineață, care au ajutat organismul, l-a susținut în afecțiune și l-a adus spre dispariția acestor simptome. Cam asta ar fi despre Alex. Cu altă ocazie am să vă povestesc o altă experiență foarte frumoasă cu ZenGest, pe care am avut-o eu personal. Dacă fac o analogie, cam în aceeași situație, în urma unei vești neplăcute,
am avut niște crampe foarte puternice cu o stare de rău general, câteva picături de Zengest în capsulă, pentru că eu sunt adult și le iau în capsulă. Acum și băiețelului îi dau în capsulă când consider că e cazul. Fetiței, că are doar 5 ani, încă nu, la copii este suficient topic. Revenind, câteva picături de Zengest în capsulă, luate de 2 ori pe zi, au rezolvat, și conștientizarea, ceea ce mă măcina, au rezolvat imediat situația. Deci, în concluzie, uleiurile esențiale ne ajută să susținem organismul în cazul de afecțiuni și simptome. Trăiască Zengest și trăiască doTERRA! Da, și conștientizările pe care noi le facem cu ajutorul cunoașterii, pentru că această lume minunată nu vine doar cu ajutorul naturii, ci vine și a uleielor, ci vine și cu foarte multe cunoaștere, în sensul în care începem să citim mai mult, începem să ne informăm și luăm decizii informate. Despre asta este, de fapt, toată viața și despre asta este această și săptămână, să vă învățăm să vă luați decizii informate, să vă învățăm să folosiți aceste uleiuri și nu numai. Dacă doriți să veniți în această lume minunată, noi vă vom susține cu foarte, foarte multe informații și experiențe. Mulțumesc foarte mult, Diana! Cu mare, mare drag! Cu mare drag! Mulțumesc! Despre ghimbir, ați primit un blend care este format din Zengest și ghimbir pentru pitici. Și mai multe despre acest minunat ulei o să ne vorbească Galina Sârbu. Bună seara, se aude? Da, se aude, Galina. Bună seara, deci vreau să menționez ceva despre ghimbir sau ginger care este folosit și practic eu o folosesc tot timpul în începută, în special la copiii mici. De ce? Deci fac o pică caracteristică a acestui minunat ulei, a gimbirului. Deci este un ulei extras din rizomii gimbirului, deci el este gimbirul care încălzește sufletul. Ne ajută ca noi să ne conectăm cu rezervele noastre ascunse de energie. De ce de energie vedem pe parcurs? Deci este un sport foarte bun digestiv și circulator. Eu îl numesc uleiul al împuternicirii. De ce? Gingerul, deci gimbirul, se adresează temelor anume, temelor, în special a copiilor, atunci unde sunt plasate în sistemul nostru, deci a copilului, în special nervos, adică de victimizare, mentalitate de victimă, care scoate în principiu evidență niște sentimente de lipsă de putere, o credință a copilului că totul sub controlul celorlalți. Dacă mă refer la școală, adică refuzul de a ne lua o responsabilitate pentru propria situație care este creată. De fapt, gingerul nu are rezerve. Acest ulei are un scop foarte bine menționat care își îl îndeplinește. Deci el ne ajută în munca noastră de a fi prezenți, da, și de a putea participa la propria viață pentru a avea un succes, în special la copii, pentru a avea succes în a lupta cu, hai să zic așa, cu barbarismul care este creat dintre profesori și elevi copii. Deci el ne învață să ne luăm întreaga responsabilitate pe experiența vieții noastre, deci nu numai a maturilor, dar și a copilor. El ne cheamă în primul rând să ne conectăm cu mintea noastră și de a fi un luptător. Deci el ne împuternicește ca să ne luăm responsabilitate cu toate consecințele. Deci el este un ulei încurajator, deci care ne încurajează. Deci aceste ulei ne ajută fizic ca să îmbunătățim în primul rând digestia. Da? Deci nu numai digestia, noi putem să-l folosim și în dureri când avem chiar și dureri de cap. El ne sprijină atunci când noi avem o neliniște sau, cum copiii îmi spun, păi am o frică față de profesor. Deci el e foarte bine potrivit, în special cu copiii dinamici, hiperactivi, chiar și maturii care sunt dinamici, cum mai zicem noi, figratut, figrata. Deci figro este aici, figro este dincolo, da?
Deci este foarte bun. În primul rând, gingerul, deci ne ajută să avem o claritate, o viziune, să ne putem lua inițiativa în mâinile noastre și putem a spune și a vorbi despre ceea ce se întâmplă. Deci soarta noastră. Dacă ne referim și la copii, soarta copilului. Deci el, în primul rând, ce face? Ameliorează disconfortul ocazional muscular. Da? Deci ce facem? Diluăm și măzăm pe zona unde este zona dureroasă. Ameliorează stările de greață ocazionale, deci în stările de un apetit scăzut ocazional. Deci ce facem? Difuzăm, punem un picător într-un pahar cu apă și îl folosim. Deci apa să fie călduță. Sau aplicăm pe încheietură și stări. Ce mai face el? Ameliorează stările de rău, de mișcare. Sau cei care merg în avion, tren și multe altele. Cei care se îmbarcă nu se pot urca pe apă. Ce facem? Punem 2-3 picători în palmă și le inhalăm. Este un sport cognitiv, da? Un sport pentru a funcționa foarte bine sistemul gastrointestinal. Este un sprijin în terapie pentru dependență de alcool. Ea internă în capsule vegetale, dacă este nevoie, deci se pune și, nu poate înghiți capsula, se pune cu o mire de albine. Deci este un foarte bun sport pentru sistemul endocrin, deci ea în capsulă internă. Ameliorează crampele și chiar constipațiile minore, deci minore, ocazionale. Se aplică pe abdomen, deci în jurul buricului și se bea în pahar cu apă călduță. Cum zic eu, este un sport pentru sănătatea creierului nostru și în special se recomandă și la copilaj. Deci cei care, m-am zis eu, sunt victimizați în școală. Este foarte bun pentru căile respiratorii, pentru sistemul imunitar, pentru procesul natural de regenerare a sistemului osos. Da? Atunci când noi avem un disconfort ocazional, deci am mâncat, deci nu ne simțim bine, difuzăm în regiunea plexului solar și unde este stomacul, linia stomacală și îl masăm ușor. Deci aș vrea să menționez așa un pic o experiență cu unul din copiii mei, care la școală permanent avea niște dificultăți, una dintre profesoare și de fiecare dată ieșea în pauză și mă suna mama, deci foarte tare vreau să vomit și mă doare stomacul. Deci stăteam pe gânduri, mai ce-a mâncat copilul acasă, că a mâncat cu mâini mâncarea proastă făcută, ori înterci, ori partenuțul gata atunci pregătită, nu putea nimic să fie. Merg de la ore, pare că 2 sau 3 ore, nu mai țin minte deja, iau copilul acasă, vin, deci el stea în două, mama mă doare. Deci, la îndemână deschid trusa mea medicală, deci cum zic eu cu uleiuri, trusa medicală, din toate uleiurile mâna îmi zboară spre ghimbir. Iau, îi dau sub limbuță 2 picături și îi pun în buric 2 picături la stomac sau păști pe ceafă și fac masaj. Discutând cu el, deci decitez că una din profesoare, deci nu agrează nu copilul, dar modul de a exprima copilul pentru oricare dreptate. Deci copilul nu tolerează atunci când este nedreptățit sau atunci când copilul este înjosit și încearcă să se manifeste într-un mod care să-și spui părerea, să-și spui dreptatea, dar la noi, după cum știm, profesorii nu prea acceptă momentul ăsta. Cum zic eu, un profesor trebuie să știe a îmbrăca cămașa cunoștințelor pe un copil corect. Dacă nu știe a îmbrăca corect, atunci degeaba o îmbracă. Discutând cu copilul și zic, deci mami, uite, în situația respectivă nu trebuie să te faci tu victimă. Deci, dar tu trebuie să te faci puternic. Deci eu zic uleiul al puternicirii. Trebuie să fii puternic, să iei situația sub control, să demonstrezi ce este demonstrat și atunci va fi ok. Deci nu a trecut, cred că o oră jumătate. Deci copilul zice, mama, dar tu știi că eu mă simt bine, o să merg după aia la sport. Păi zic, simți bine, nu vrei să vomiți, nu te doare burta, nu nimic. Apropo, vreau să menționez atunci când îmi sunase de la școală, îmi zicea că are și o febră. Am măsurat cu termometru, dar într-adevăr avea 37 și 9. Hai să măsurăm febra, să vedem. Febra nu mai era, durerea nu era. Deci am simțit chiar pe burtică, dacă era la început un pic așa, parcă balonat, deci dispăruse chiar și balonările respective. Deci nu se mai auza
peristaltica, deci intestinilor. Trebuia să meargă la orele 5 seara, adică la 17 seara să meargă la sport. Îi mai dau iară 2 picături să plimbă și care îi pun în crește 2 picături după ceafă și zic, ok, uite, îți dau scurtă cuvinte, în caz de ceva, dacă te simți nu prea bine, ia și miros. Îmi zice, mama, da, acum eu să miros, după aia ies din casă și merg la sport. Deci copilul a făcut sport, am venit acasă, ne-am plimbat, am mers după aia cu bicicletă, am mâncat, nu am avut niciun disconfort. Deci, fetelor, uleiul respectiv de ginger este ulei împuternicirii. Deci, cei care se victimizează, atunci ia-ți în mână și în buzunărel uleiul de imbir. Asta am vrut să zic. Îți mulțumim foarte, foarte mult, Galina, minunată ca de obicei, și chiar îți mulțumesc pentru că ai spus și partea emoțională a uleiurilor. Noi nu prea ne dăm seama de efectele lor în plan emoțional, dar ele chiar au efect din punctul ăsta de vedere, atât la noi cei mari cât și la cei mici. Și apropo de ceea ce a spus Galina, aveți blendul gata făcut, este cu ghimbir și zengest. Dați-l la copil, că dacă este un pic mai mărișor, dați-l lui să-l folosească. Învățați-l cum să folosească el. O să fiți minunați de cât de multă știință au ei în momentul, și cât de bine se simt ei în momentul în care se simt împuterniciți și o să vină ei de la sine să vă ceară să folosiți aceste ulei când au ei nevoie, practic, pentru că ei știu la fel de bine ca și noi când au nevoie. Și foarte important să vorbiți cu ei, pentru că de multe ori în concomitent cu folosirea uleiurilor, pentru că de multe ori ei asta vor susținerea noastră, vor atenția noastră și grija noastră până la urmă. E așa, Galina? Da, corect. Vreau să mai zic 2 momente. Deci un secret care folosesc eu permanent. Când acum, normal, nu prea zbor, noi zburam, ce făceam? Făceam apă tonică cu ghimbir. Deci eu când zbor mă simt nu bine, chiar și în transport. Deci în automobil eu nu pot să merg în spate, ori numai la volan sau alături de șofer. Dacă nu sunt șoferistă eu, deci merg alături de șofer. Mi-am făcut apă tonică, dar o folosesc foarte des pentru dureri de cap, confort. Câteodată, că, mă rog, suntem noi cam dinamici, da, cum am zis eu recent cu ulei pentru cei care sunt dinamici. Câteodată, dacă simțiți că aveți așa un confort a cordului, a inimii, da, o înțepătură, deci luați apa asta tonică și stropiți-vă, pulverizați. Deci unde vă aflați, fie în avion, fie în automobil, fie tren. Totodată, când vă porniți undeva, cum practicăm noi cu copiii, când este acum timpul nu prea este bun la noi, că plouă torențial zi de zi și nu poți să casă să ieși practic, nu mai trebuie să fii cu sub umbrelă sau cu transport. Dar noi mergeam cu copiii permanent în pădure, pe câmp, deau, indiferent, deci facem așa un turism sâmbătă duminica. Deci eu știam dacă merg, îmi clăteam căinuțele copiilor, câteva picături de ghimbir. Deci când mă îmbrăcam dimineața și ne porneam, este mirosul ăsta de ghimbir și atunci copiii se simțeau bine în automobil, în mașină. Deci încercați. Ce fain! Apa tonică cum o prepari? Deci în apa tonică ce fac? Eu iau apă salaievata, apă înghețată, nu știu cum se traduce în română, că am uitat acum la moment, dacă am multe limbarul să vorbesc. Deci apă înghețată, o pun în congelator. Și o las să înghețe undeva 5 ore și când o scoți în mijlocul ghețarului respectiv este niște apă. Da? Iată apa aceea o iei și o scurgi și o arunci. Pui înapoi gheata și o mai lași încă 3 ore. După aia scoți apa respectivă și o deschizi. Și în apa asta deschițată eu pun câteva, hai să zic așa, 2 fetișoare micuțe de sare de mare sau sare de Epson. Da? În apa dată. Și pun uleiul dat. Are importanță? Adică pui 4-5 picături sau... Nu, deci eu de fapt la 100 de ml de apă chiar pun 20 picături de ghimbir. Și ulterior folosești ceea ce ți-a rezultat, folosești de pui în apă normală sau bei ca atare? Da, poți
spun și apă normală, pot să beau și gata, dar și eu pulverizez. Chiar pot să-i spun copilul de multe ori, ca să gura mama să străpească. Și străpesc, fac tupuri, fac în guriță, dacă nu am la îndemână atunci pe urgență, chiar stăturile, ulei curat. Foarte interesant. Mulțumim pentru rețetă, Galina. Cu drag. Da, uite frumoasă. În continuare. Mulțumim încă o dată foarte mult, Galina, pentru că ai intervenit și ne-ai spus atât de multe lucruri interesante. Ești minunată ca întotdeauna. În continuare o să trecem către PB Assist. Ana, dacă ești aici. Bună seara, sigur că da. Okay. Am să te las pe tine să spui despre acest minunat supliment pentru copii, pentru că ai experiența necesară cu minunații tăi copii. Da, mulțumesc. Mulțumesc și eu, Galina, pentru rețetă, că întotdeauna ne surprins cu noutăți și e bine să notăm. Revenind la PB Assist. Cu drag. Da. PB Assist pentru noi e nelipsit. De ce? Eu am doi copilași, unul dintre ei cu o burtică mai sensibilă, Aian de 9 ani, la care a mers foarte bine PB Assist pe partea de scaune moi. Ca de obicei, la fel ca la uleiurile esențiale, se pare că și PB Assist, un preparat, este versatil și vine și în ajutorul constipației. Aici mi-a venit în ajutor la Rafael, care are doar 9 luni și din momentul în care am început diversificarea, desigur, cantitățile mai puțin bine calculate, cred, au făcut să-l constipe și la noi am împărțit un pliculeț, la vârsta lui Rafael, am împărțit un pliculeț de PB Assist în 3 și i-am administrat dimineața în puțină apă diluat și în ziua respectivă, până la sfârșitul zilei, a revenit burtica lui la normal. La Ian, pe partea cealaltă, a durat un pic mai mult, nici nu știu cum să-i spun, nu-i spun tratament, nu a fost un tratament, a fost o terapie. La el, în 2-3 zile, a reușit să asimileze acest PB Assist, deoarece la noi, acum 3 ani când am intrat în doTERRA, am avut un diagnostic de malabsorpție și probabil că de acolo a venit mai greu rezultatul, dar acum la noi lucrurile stau foarte bine și la băiețelul mai mare și la cel mai mic și e minunat să avem acest produs în casă. Ei iubesc gustul un pic acrișor al PB Assist-ului. Chiar și Rafael este încântat de el. Mulțumesc foarte mult, Ana, că ne-ai împărtășit experiențele tale. Cu tot dragul. Și că ești de fiecare dată alături de noi. Eu mulțumesc că suntem împreună de fiecare dată. Mulțumesc încă o dată. Aveți într-o sticluță micuță, aveți o combinație între fenel și mușețel roman și am invitat-o în această seară pe Simona Lebăda, care ne va vorbi de experiența ei cu micuții ei în ceea ce privește băile aromatice. Bună seara! Ce drăguț! Am ascultat cu tot dragul poveștile fetelor. Eu pot spune că nu am beneficiat până acum de ele și mi-am adus aminte de începuturile noastre în doTERRA și cât de
greu a fost pentru noi cu Rareș partea asta de constipație. Atunci când am intrat noi în dotere, Rareș avea 2 ani de zile. Poate m-ați mai auzit în Zoom-urile noastre că am discutat despre faptul că în lumea doteră am intrat datorită oboselii la care eu am ajuns prin simptomele pe care le manifestau ai mei copii atunci. Dacă partea asta de herpangine a trecut destul de rapid, la partea de constipație la noi a fost destul de mult, din punctul meu de vedere, o cale lungă de urmat și nu a fost o cale simplă absolut deloc. Noi am început cu Zen Gestul, pentru că era în kitul Home Essential. Deși nu este plăcut, constipația lui era foarte clar. Nu ieșea la câteva zile cu scaunul. Lucrul acesta se întâmpla încă de bebeluș. S-a proratat în partea de diversificare și dacă voi înțelegeți că eu ajunsesem la 2 ani cu copilul și nu știam efectiv ce să mai facem, eram extrem de stresați cu chestia asta. Deci am testat foarte, foarte multe până când să ajungem la ureiurile esențiale. Cred că am făcut tot ce, din punctul meu de vedere, astăzi n-aș mai face copilului meu, niciunuia, sub nicio formă. Am introdus pozitoare, acele pârțiitori, ele așa se numesc încă de bebeluși, pe care astăzi chiar vă rog, mămici, nu le folosiți. Chiar vorbeam zilele trecute că acest aspect dă labilitate copilului vostru, deci dacă îi vreți sănătoși la trup, la minte și la suflet, căutați metode mai puțin invazive. Nu faceți așa cum am făcut eu la început. Am ținut să vă explic lucrul ăsta ca să înțelegeți prin ce traseu am trecut eu ca să ajungem la un asemenea protocol. La Rareș ajunsesem oarecum în echilibru după ce am folosit Zen Gestul, însă în momentul în care îi venea să evacueze, efectiv, avea acel blocaj datorită fricii, da, de a nu îl durea. Pentru că, normal, dacă a avut zile întregi în care copilul n-a ieșit cu scaunul, normal că se formează acel cartof, acea senzație de cartof, da, cu siguranță, măcar o dată în viață ați experimentat așa ceva, care, în momentul în care se elimină, produce acea durere la anus. Ei bine, la Rareș lucrul ăsta s-a întâmplat de câteva ori și s-a format acea frică de a evacua. Deci, cu Zen Gestul am ajuns în a echilibra și a își dori să se miște în voia cea bună colonul, însă ajunsesem la frica asta de a elimina. Și dacă o să vă uitați acolo, la descrierea fenelului, apropo de ce a vorbit Galina mai devreme, o să vedeți că fenelul conectează trupul cu sufletul. Da? Pe lângă multe alte descrieri pe partea emoțională, curaj și așa mai departe, dar lucrul ăsta, după ce l-am testat și l-am folosit, l-am înțeles pe propria noastră piele. Practic, putem spune că e tot vorba de a ne conecta cu curajul, de a trece prin durere o dată, de două, până când colonul se relaxează și reușește să-și facă treaba așa cum este normal. Pe noi fenelul ne-a ajutat în situația asta. Fie faceți băi cu sare, așa cum v-a spus Sorina încă din prima zi de testare, fie îl aplicați pe tălpi, însă recomandarea mea pentru copii este să le faceți băi cu sare, pentru că ele se absorb și mai repede din ce am observat eu. Da? Și beneficiile sunt pe mai multe părți, pentru că fenelul se folosește chiar și la durerile de oase și nu numai, musculatură și așa mai departe. Și o să vedeți că o să aveți un copil bucuros din mai multe puncte de vedere. De asemenea, alături de mușețelul roman, care are proprietăți ce completează
partea aceasta de fenel. Sper să fi fost destul de clară și să înțelegeți că traseul nostru a fost lung și mai dureros, dar că rezultatul în partea asta de copii pe noi chiar a fost ca o eliberare, pentru că, dacă mi-aduc eu bine aminte, de acum mai bine de 3 ani de zile, ăsta a fost unul dintre cele mai lungi simptome pe care le-am avut și pe care am reușit să le eliminăm cu ajutorul uleiurilor esențiale. Deci, mămici cu pitici, folosiți Zengestul, folosiți feniculul, folosiți mușețelul roman, pentru că ele se completează unul cu celelalte și gingerul, bineînțeles, în așa fel încât să aveți un copil care să fie susținut în vindecare. Cam asta am avut eu să vă spun, fetelor, în seara asta. Îți mulțumesc foarte mult, Simona.